Salutare fraților, suntem la lotul de masculi. Avem un lot de 21 de masculi. I-am separat deoarece oliul face prezența foarte mare. Deci era gata să-mi ia în 2 zile 3 porumbei. Deci a atacat, nu i-a lăsat să lase, așa de ce să-i pierd acum pe toamnă. Noi am pierdut toată vara și astea. N-are niciun rost să-i mai pierd acum, vă dați seama. Avem aici, uitați, un pui al lui Albu, cel cu capul alb care se bate și încă unul pe aici mai mic de el. Uitați Albu cât de fain e, va rămâne la matcă și ăla la fel și ăsta. Și ăsta vânătos la list. Are cel pui, ăștia doi de aici, puii lui. Ăsta va rămâne la matcă, semifrați amândoi, frați de mamă. Negru va ieși la zburător la anul. Mă uitați, mai am și pe aici. Nu știu unde e bălțatul, că o să-l țin și pe la matcă. Nu-l văd acum. Uitați-l aici. Va rămâne și la matcă. Cineva e pui de anul sau ceva mai rămâne la matcă. Mai e ăsta de aici, la fel la matcă. Și ăsta 3 pui și 4 masculi. Deci ăla, ăsta de aici și ăștia 3 pui care vi-am arătat. Negru, ia uitați-l cât de blând e. Un pui care i-am pierdut părinții. Mă, ăsta a fost o neagră, taxul un list. Unicul pui care mai am din acea pereche. La fel și ăsta de aici a lovitul. L-am pierdut pe taxul. Din greșeala mea mi-a ieșit de aici de la matcă. S-a dus, aia e unicul pui, o să scot un pui la anul din el, cu o femelă ca lumea. Ia uitați-l pe ăsta, am năpărlit total pe cap. Ce să mai vă zic? Fără niciun tratament momentan, îi lăsăm să năpărlească frumos. După ce termină, le fac un tratament de tricomonoză. Că mi se pare că ar avea tricomonoză 1-2, am văzut. Dar îi mai lăsăm să năpărlească că... Și după le fac un tratament. Sănătoși, n-am treabă, niciun porumbel bolnav. Am avut pui bolnăviori așa, bam, le-a rupt capul, n-am stat la discuții. Am ținut numai ce mi-a plăcut. Negru ăsta o să-i dau o femelă și o să scot pui la anul, vreo 2, că n-am niciun pui de sub el. E fisul lui negru ăla de acolo. Și mai avem